pentru că știu că nu sunt toți interesați de ceea ce ține de medicină, mi-am zis să împart vlogmas-ul într-o parte de vlogmas normal și un vlogmas mai medicinist, în sensul că acum vreau să vă vorbesc despre plămâni, despre tot ce ține de plămâni și după cum veți vedea, clipul ăsta e format practic din două părți, o parte care a fost filmată acum 2 zile când intenționam să postez clipul până seara când să mă răzgândesc și din partea asta. Așa că acum voi începe cu introducerea pe care am tăiat-o de dincolo. Și în introducere vreau să vă zic, de fapt și de drept, că pentru a examina plămânii trebuie să urmați cele 4 etape, adică inspecție, palpare, percuție și auscultație. Inspecția, în primul și în primul rând, trebuie să te uiți la toracele omului, adică să vezi una la mână dacă are modificări de perete, adică modificări ale tegumentelor, spre exemplu în unele cazuri în care omul tușește foarte, foarte mult, pot să apară venișoarele acelea sparte undeva la baza toracelui, unde se inserează, unde se prinde diafragmul, să zicem așa. Tot la capitolul inspecția toracelui putem să vedem dacă toracele are formă normală sau dacă are o formă ceva mai diferită. Pentru că există torace enfizematos, în funcție de boala pe care o are pacientul, poate toracele lui să se deformeze și să ia mai multe forme. Deci lucrul ăsta trebuie să fiți atenți. Chestiile astea oricum le găsiți în cartea de semiologie, dar vi le-am zis și eu ca să știți acolo. Eu nu o să vi le dau să intru în detalii la fiecare care sunt tipurile de torace și cum anume se poate modifica el în boli, dar doar v-am zis că trebuie să-l inspectați și să vedeți. Cel mai adesea puteți observa, să zicem, un torace enfizematos. Pe ăla cred că îl vedeți de la distanță. Ok, după ce ați făcut inspecția toracelui și v-ați uitat la el, trebuie să faceți palparea. Și în cazul plămânilor, palparea se face una la mână pentru a verifica dacă ampliațiile și amplexațiile sunt simetrice și normale, caz în care o să puneți ambele mâini de o parte și de alta toracelui pacientului și îl puneți să respire de câteva ori. Și atunci veți vedea dacă în momentul în care inspiră, toracele se expandează, să zicem așa, în mod egal în ambele părți, sau dacă într-o parte rămâne mai nemișcat, caz în care s-ar putea să aibă patologii pe acea parte și trebuie verificat printr-o radiografie. Tot la capitolul ampliații și amplexații puteți să, la capitolul palpare, puteți să vedeți și transmiterea vibrațiilor vocale. Și lucrul ăsta îl faceți tot așa, fix cum ați pune stetoscopul pe plămâni, pe torace, pe spate, numai că în loc de stetoscop vă folosiți de mână, puneți mâna pe toracele omului și îl puneți să rostească un cuvânt cu foarte multe consoane. Cel mai adesea folosit este cuvântul 33. Și tot așa o să vă uitați comparativ într-o parte și în alta, adică puneți în dreapta mâna, îi spuneți 33 și după care puneți în stânga în același loc mâna 33. După aia coborâți 33, 33, 33, 33 și o să vedeți că o să simțiți la mână niște vibrații. Alea sunt vibrațiile vocale și trebuie să fie din nou uniforme în ambele părți. Dacă într-o parte se transmit mai puternic sau mai puțin puternic, din nou s-ar putea să fie anumite patologii. Și chiar o să le simțiți. Nu știu, faceți lucrul ăsta, faceți experimentul cu prietenii voștri, cu prietenii, iubiții voștri, whatever. Chiar încercați de curiozitate, că e super, super mișto. Și mă rog, clipul ăsta s-ar putea că este mai mult destinat studenților la medicină anul 1 și 2, pentru că cei din anul 3 probabil știu deja lucrurile astea, din anul 3 în sus. Bineînțeles că în practica curentă, în momentul în care examinezi un pacient ca doctor, ca medic, nu e posibil să săriți anumiți pași, cum ar fi asta cu amplexații și ampliații și asta cu transmiterea vibrațiilor solare, era să zic, Doamne, vibrațiilor vocale. Deci nu vă faceți griji, oricum să zicem că pasul cel mai important îi tot auscultația și percuția de altfel, că la percuție îți dai seama unde, dacă ai o matitate, unde anume începe, unde se termină. Bun, și acum voi insera cea de-a doua parte a clipului cu auscultația și percuția, în care l-am folosit cobai pe Ovidiu. Clipul este ușor întunecos pentru că nu am
modificat lumina cum trebuie, așa că vă rog, bear with me și încercați să vedeți, o să încerc și eu să-l modific cât de cât, să vedem ce iese. Și cam asta ar fi tot. Bun, stați așa. Am reușit să-l conving și pe domnișorul Ovidiu. Ei, orice, dar nu stetoscopul. Nu mi-ai povestit ce trebuie să fac. Stai așa un pic. Închide așa cu pisica. Ușor, ușor, ușor. Așa. Tu trebuie să stai și să fii frumușel. Bun. Deci, cum vă ziceam, l-avem aici pe domnul Ovidel, care o să ne fie cobai la auscultație. Auscultația se face la plămâni, adică, mă rog, auscultație, care cum vreți să-i ziceți. Și eu o să vă zic cum am învățat eu. Deci la următoarele 3 minute, cred, 3-4 minute, vor fi despre medicină. Dacă vreți, săriți peste ele, pur și simplu, dacă nu vă interesează. Și ideea este următoarea, una la mână. Pacientul se întoarce cu spatele la voi și de preferat să fie golicel. Dar noi pe video nu îl dezbrăcăm aici. Puteți doar să-i ridicați bluza, dar noi pe video nu îl dezbrăcăm aici. Să stea drept, să stea cu privirea în față și voi veți lua stetoscopul și veți, mă rog, eu nu-l ascult acum, dar ideea e următoarea. Când veți fi la ascultație, stați așa să-mi ridic și mânecile să vedeți ceva, ideea este să ascultați comparativ, într-o parte și în alta, adică unde puneți prima oară stetoscopul în partea asta, după care îl puneți în partea asta, după care îl puneți în partea asta, după care în partea asta, după care în partea asta, după care în partea asta. Ca să puteți să faceți comparație dacă se aude într-o parte mai diminuată sau într-o parte mai nu știu cum sau chestii de genul ăsta. Eu așa am fost învățată la semiologie. Și partea de sus este cea mai complicată, practic, pentru că trebuie să ascultați între linia asta a scapulei, osul ăsta mare de la umăr, că dacă puneți pe scapul nu o să auziți absolut nimic. Și coloană. Deci, ăsta e spațiu. Ăsta e spațiu în care fâșia asta până unde se termină scapula, o să auziți plămânul. Dacă puneți aici, nu o să auziți nimic. Dacă puneți pe coloană, nu o să auziți nimic și nu are niciun sens. Și voi o să ascultați ceva de genul. Pam, pam. Ideea este la ascultația plămânului întotdeauna să așteptați să-și termine respirația. Adică, trage aer și îl și expiră până la final. Pentru că sunt unele sunete din astea anormale care apar ori în perioada în care inspiră, ori în perioada în care expiră. Sau se aud în ambele părți. Dar asta este ideea, să-l lăsați să-și termine respirația. Ascultați așa, adică o să dureze puțin el. Și dacă simte nevoia pacientul, poate să ia și o scurtă pauză, că uneori se mai hiperventilează și începe să amețească. E un lucru care se întâmplă, deci puteți să-l... Da. Ideea este pacientul să insistați să respire pe gură. Adică ca să auziți ceva, că dacă respiră prin nas, nu o să auziți mare lucru. O să auziți câte ceva, dar nu mare lucru. Și, cum ziceam, comparativ. Pam, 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 pam. Iar de aici trebuie să-l luați frumos, să-l ascultați până aceișa. Pam, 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 până tot toracele de jos, până unde se termină plămânul. După care o să-l și, ca să ne dăm seama că uneori există lichid la nivelul plămânilor, ca să ne dăm seama, îi facem, în afară de faptul că nu o să se audă murmurul vezicular sau ceea ce auziți voi când un om respiră normal, este ca un fâșit așa. Nu știu exact cum să-l spun, cum să-i spun. Trebuie să vă obișnuiți mai întâi să ascultați murmurul ăsta la o persoană sănătoasă, pentru că după aceea o să vă dați seama care este persoana care nu e sănătoasă. Ideea este că, în cazul în care are apă la plămâni sau altfel de chestii, cel puțin în baze, dacă are apă la plămâni sau pleurezii, pe o singură parte sau pe ambele, o să vedeți că nu mai auziți murmurul respectiv. Și ca să vă dați seama dacă este într-adevăr ceva acolo, puteți să faceți mișcarea percuție, să numești. Și nu-i cu salam și nu-i cu manele. Ideea este, puneți degetul, lipiți un deget, de obicei ăsta, mijlociu, știi, degetul cel mai expresiv din toată mâna, iar cu celelalte degete loviți peste falanca din mijloc. Și o să auziți că sună gol. Da? Asta e normal. Să auziți așa, ca și cum dai într-un butoi.
Dacă auziți că se aude pur și simplu foarte, foarte mat, cum se aude pe os, nu știu dacă auziți ceva acolo, înseamnă că este ceva acolo și că trimiteți la o radiografie. Dar de obicei se aude... Nu știu dacă ați auzit ceva. Se aude diferent. Tu auzi, da? Dar nu știu dacă surprinde și chestia asta. Și camera. Și nu uitați să-l ascultați, întoarce-te cu fața, la pacienți, la domnii doctori, adică. Nu uitați să-l ascultați și în ceea ce se numește fosa supraclaviculară. Aici, deasupra, vină mai aproape de cameră, ca să vadă. Așa, scuzați umbra, da? Aici, în fosa supraclaviculară, nu pe os, ci aici. Aici este apexul sau vârful plămânului și aici, de cele mai multe ori, se cantonează TBC-ul, pentru că este o zonă mai prost ventilată. Și în cazul ăsta, de multe ori, poți, mă rog, nu de multe ori, eu, spre exemplu, n-am auzit până acum, dar din ceea ce am învățat până acum, știu că aici se cantonează cel mai adesea TBC-ul, adică aici poți face o cavernă și atunci se audă un suflu de cavernă. Dar da, ascultați și aici și tot la fel, lăsați să se termine respirația. Și dacă vreți, puteți să-l ascultați și în față, la plămâni. În cazul în care e o femeie cu un pept mai voluptos, nu o să auziți mare brânză, și de-aia e mai bine pe spate și majoritatea ascultă doar pe spate. Dar dacă ar fi să fim complet corecți, puteți să, trebuie să-l ascultați și pe aici. Și parcă profa mea l-asculta inclusiv în sub braț. Da, da. Așa, revenind. Acum, ceea ce... Sunt un băiețel cu coafura asta. Mi-am prins părul. Ceea ce e normal să ascultați. Te deranjez? Nu. Domnul pacient? E ok. Ok. Ceea ce e normal să auziți este murmurul vezicular. Prescurtat, MV. Dacă vedeți pe undeva, e MV-ul. Ceea ce nu este normal să auziți sunt și anume ralurile. Și ralurile astea pot să fie de mai multe feluri. Poate să fie raluri crepitante, raluri, de obicei sunt 4 soiuri. Crepitante, subcrepitante, sibilante și ronflantele. Oamenii care nu sunt pasionați de medicină, îmi pare sincer, super, foarte rău. Ar fi, mă rog, mult mai mult de vorbit dacă ar fi să le descriem pe fiecare în parte. Nu o să fac asta acum, mai vedem altă dată. Pe scurt, asta ar fi cu plămânii. Sper că v-am lămurit pe câțiva dintre voi, măcar la examenul practic de semiologie, să știți unde să puneți stetoscopul și ce anume să faceți. Posibil să dați și de unii profesori care să fie prea nerăbdători, să nu vă mai aștepte să faceți corect așa A la Z cu terminarea și inspirației și expirației pentru fiecare din asta, da, vedem, vedeți voi acolo. Vă descurcați, o să fiți minunați, super mișto. Și poate o să vă dau și niște sfaturi despre cum să treceți peste prima sesiune din viața voastră mai ușor. Dar asta e tot momentan. Mă duc să mănânc.